Aici, unde glasul păsărilor îți topește sufletul și apa curgătoare te calmează, unde aerul e mai curat și natura te primește cu brațele deschise. Asta e dulcea mea Românie. Peste munți și ape, brazi și cascade, aici istoria rămâne în viață, iar tradițiile trăiesc în sângele sătenilor în speranță. Pentru că bucuria și fericirea aici este nelimitată și iubirea este prețioasă, un dar dat de Dumnezeu care trebuie să fie apreciat mai mereu. Prima noastră aventură începe în Munții Făgăraș, unii dintre cei mai înalți munți ai României. În aceste videoclipuri, care o să fie în mini-episoade, o să învățăm lucruri fascinante despre țara noastră și să avem aventuri de neuitat. Haideți să înceapă aventura! Asta este harta României. În aventura de azi o să mergem pe Transfăgărășan și pe vârful Moldoveanu. Transfăgărășan. Un loc special. Un loc oriunde te-ai fi uitat, priveliștea te lasă uimit. Drumul de 90 de kilometri conectează sudul României cu Transilvania. A fost finalizat în 1974, după 5 ani de muncă grea, care s-au folosit 6500 de tone de dinamită ca să rupă Munții Făgăraș. Plutind prin cerul albastru, privind soarele sclipind pe apă, iar brazii împărtășind poveștile. Doar animalele înțeleg că natura e importantă, dar noi oamenii o dăm deoparte. Cu fiecare pas ești distrat de un peisaj, cu fiecare clipire un nou detaliu îți sare în față. Cât de frumos poate fi un loc când un mare creator a creat așa un tărâm frumos. Fiind crescută în străinătate, iubirea față de țara mea din contră a crescut, găsind toate părțile frumoase pe care alții nu vreau să o vadă. Toată bucuria și energia pozitivă se găsește în natură, se găsește în istoria noastră bogată, în tradițiile noastre frumoase. Avem o țară bogată, dar nu toți știm să o prețuim. Am ajuns și la Bâlialac, unul dintre cele mai cunoscute lacuri glaciare din România. În spatele meu se află lacul Bâlea, un lac glaciar. Are o adâncime de 11,35 m, o lungime de 360 de metri și suntem la altitudinea de 2035 de metri.
La Transfăgărășan vei găsi foarte multe tarabe cu magneți, cu suveniruri și foarte multă mâncare. Acum mergem spre cazarea noastră, unde următoarea zi ne trezim de dimineață ca să începem traseul spre Moldoveanu. Totdeauna când vei veni pe Transfăgărășan te vei întâlni cu ursul, dar din păcate ei acum stau și cerșesc pe marginea drumului. Așa frumoși cum sunt, trebuie să ne ținem distanța. Bună dimineața! Ora este 5. Ne-am trezit de dimineață ca la 8 să ajungem și să începem traseul. Dar mergem o oră jumate pe un drum cu foarte multe gropi. O zi nouă în Munții Făgăraș. În această aventură o să cucerim vârful Moldoveanu. Peste 2544 de metri înălțime, vârful Moldoveanu este cel mai înalt vârf a României. Traseul spectaculos spre acoperișul României se începe aici, la stâna Luburnei. Urmărim triunghiul roșu să facem 3-5 ore până la vârf. Și am început aventura. Școițele! Bună! Bună! Când liniștea se simte și în inimă, atunci lacrimile curg. Nu de durere, dar de bucurie. De bucuria de a vedea așa frumuseți lăsate pentru noi. Poate nu toți oamenii înțeleg ce simți când ești în nori, când asculți păsările cântând, când ești în vârful muntelui, când prețuiești tot ce ai. Nu știm să ne mai bucurăm de lucrurile simple. Trebuie să avem mare grijă de ele. De aici ne-am dat cu seama că mai avem destul de mult. Am ajuns și la Pajiște. Aici drumul e mult mai drept și după o urcare așa grea e mai ok aici. Dar drumul este lung până la Moldoveanu. Aici putem vedea și porțiunea cu lanțurile care o să urmeze. Pentru niște începători care au făcut primul vârf, am făcut 7 ore jumate, 4 ore dus și 3 ore jumate coborât. Este un traseu spectaculos, dar este foarte obositor. Acest traseu să te lese cu durere de picioare și de genunchi, dar merită. Aici este situat iezerul triunghiular. Se află între Viștea Mare și Moldoveanu. Urmând linia roșie, mai avem
1,5 ore până să ajungem. Asta este partea puțin mai dificilă pentru că trebuie să urci în continuu. Aici e puțin mai drept drumul. Porțiunea cu lanțurile se află aici. Este ok, doar trebuie să ai grijă unde pășești. Nu-mi vine să cred, am ajuns! Haideți să scriem în carticică. Acolo e cartea. Da, în cutiuță. Hai să scriem că am fost. Nu-mi vine să cred cum arată. Aici este puțin de loc. Astăzi este... Cum scriem în carte că am ajuns. A fost obositor. Și acum putem să scriem în carte. Admirând ultima dată acest peisaj înainte să plecăm spre stâna lui Burnei, mergem cu crucea albastră spre lacul Galbena. Am văzut șoițele care le-am întâlnit prima dată. În mijlocul naturii, toate gândurile obositoare te lasă, fiindcă liniștea și pacea îți calmează inima. Doar bucuria inimii se simte în momentele acelea, momentele în care ești în prezent, momentele în care îi spui mulțumesc lui Dumnezeu și în momentele când apreciezi tot ce ai. Acele momente sunt cele mai frumoase. La o altitudine de 2200 de metri înălțime se află lacul Galbena. Vizibil între vârfurile Galbena și Scărișoara, lacul are 9 metri adâncime. Acesta a fost primul episod, Munții Făgăraș. Sper că acest video te-a inspirat și ai realizat că lucrurile simple sunt cele mai frumoase. Abonează-te la canal și nu uita să apeși pe clopoțel pentru nu a pierde episoade noi. Lasă un like și dacă vrei să vezi conținut asemănător, urmărește-ne pe Instagram și TikTok. Mulțumim pentru tot și ne vedem în aventura următoare. În episodul următor. Și din exterior cedezi, ca să nu strângi lucrul. Tu împingi cu mâna asta și cu asta lași să vină. Iar după ce se usucă, fiecare oală vine lustruită cu o piatră albă de râu. Cuptiori multe vase, îți rămase de la stăpâna casei străcuratoriu, ăsta-i ticla zău, puneai jarul, încingeai bine și apoi ticlazuiai hainele.